Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de seria noastră de Minecraft. Astăzi o să facem multe progrese aici la casa noastră minifică, deci mie unul îmi place la nebunie cum a ieșit și cu nebunelile noastre pe aici, deci nu știu, îmi place la nebunie cum e. Dar astăzi m-am uitat eu azi și o să vreau să facem neapărat podeaua și să completez aici geamurile, să văd cum fac, dar nu mai știu, în partea de parcă, dacă nu știu, m-am acoperit toată zona asta. Poți să mă urc aici? Dacă. A rămas pe afară. Hai rapid din nou în drum. Ca să... să completăm aici cu... Cu de-astea. Uite așa. Pac. Și aici la fel. Știu că am completat, că am zis că vin scări. Dar am uitat. Pac. Și pac. Bun. Am completat cu totul, aici știu că e gaura noastră, dar totuși... Dar hai să... Nu... Hai să fac uite așa. Stai, una, două... Că o să vă fac podeaua. Știu, mai avem aici niște chesturi, parcă mai avem două chesturi. Bun. Hai să punem chesturile astea undeva. Nu prea am idee așa unde să le punem, să nu mă încurce momentan. Mai întâi să facem podeaua, nu știu dacă, parcă v-am zis în episodul trecut că podeaua o să fac așa albă din nu știu, asta îmi place, așa o fac. Și o să pun chestul aici sus și să încep să-l guresc pe ăla ca să pot să pun podeaua. Pau, cine. Hai să fac câte așa în primul rând ca să nu îmi încurc obiectele mele cu, cum zic să zic, cu celelalte. Așa. Bang, a, nu. Da, asta mi se pun... Ah, e bine. Dar nu prea mai am spațiu aici. Și acum, bang. Cam atât. Să le transportăm aici. Știu că arată ca naiba, dar nu o să rămână așa toate drăcile astea. O să le aranjăm noi cu timpul, dar acum nu avem timp de ele. Ce mai avem aici? Că rapid tot ce intră. A intrat rapid din apărat cufăr. Pentru că v-am zis, o să vreau să facem podeaua și o să ne încurce mult de tot cufărul acolo. Deja a început să mă încurce și să-mi stea pe cap. Așa. Ce mai am pe aici astea toate. Bun, și după aia pot să dărăm cufărul lejer. Atât și acum să-mi pune obiectele mele. Asta aici, asta aici, asta aici, asta aici, carne aici. Așa, săbiuța. Ce mai avem nevoie de lemn aici. Ata. Și cu ata. La mine trebuie sticlă. Așa, bun. Acum de să-l luăm de aici. Bang. Să montăm. Deci n-am mai dat de aici. Atât. Și copacul și cu... Bă, că bun, atât. Acum. Aici o să vreau să facem podeaua de lemnal, dar... Lemnal l-am lăsat acolo, nu? Ia de... Uite lemnal. Bun. Bă, 22 de bucăți. 124. Nu o să ne ajungă ceva. Să facem în primul rând în camera asta. Vreau să văd cum... cum dă bine. Știu că dă bine, dar am făcut o probă înainte. Secret, asta nu trebuie să vă spun. Am uitat, băi, v-am spus secretul meu. Să nu mă omorâți. What? Bă, nu e nicio floare. Vreau să pun mâna goală aici, măi. N-ați înțeles, era sus. Așa, aici am lăsat asta ca să știu că e. Mamă, dar nu știu, vine super rău tot cu de-asta albă. Să facem și în partea cealaltă același lucru, că momentan pe aici mai avem de lucrat ca să punem și aici nu-mi place mie, aici o să modific. Sau cred. De fapt, da, cred că rămâne așa sub geamuri. Culoarea aia nu e rău. Că nu o să facem noi rod de glowstone. Glowstone vreau să pun acolo sub geamuri. Bun. Acu, că noi va trebui să completăm pereții, că vine noaptea și... Mi-e și mobil.
Bate geanta, am lăsat un geam imens și acolo. Wow, ca multe geamuri. Cred că atât am văzut. Ba, nu mai mult. Una, două. Ba, nu, atât, atât bine. Și aici, cum am făcut? Am pus un parcă. Aici, un aici, nu? Bine? Cam așa vine, nu? Cam... așa vine. Două aici, două aici. Bun. A, nion. Deci cam așa arată casa noastră până acum. Ideea e partea, să zic, proastă, care nu-mi place mie la casa asta, e că nu o să pot să împărtesc în niște camere. O să las, uite așa, un hău imens. Sau poate o să putem după aceea, nu știu. Ne gândim după aceea, dar acum așa o să rămân momentan. Eu vreau nisip, urgent, urgent nisip, chiar dacă o să, să facă noapte urât afară, eu vreau nisip ca să-l prăjez, măi. Dar oricum, acum atât iau și mă duc să mă plâng, că nu vreau să pară mobil ca să pot să dorm. Așa, așa, hai, rapid, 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 las-o. Și bine că nu-n geamă. Bang. Header nostru, ciocapic, măi, ciocapic. La vezi unde scrie, ciocapic 13, vezi 5 light. Bum, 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 bum. Hai să punem de el la prăjit. La prăjit. Așa. Hai să luăm rapid tot. Bine, nu știu de ce mă grăbesc așa mult, că nu trebuie să mă grăbesc, dar... Ba, să zic rapid. Rapid. Ce mă întâi mai gheoara sub casă. Asta nu prea e bine, dar... Nu trebuie neapărat sticlă și luăm de unde apucăm, o să completăm după aceea aici cu din piatră, vedem. Cred că să nu ajung în gaurea mare pe aici, când o să cad pe acolo. Bun. Cred eu că un stec să ne ajungă, văd că avem un lucru. Atât, deci ăsta ne ajunge sigur. Nu pot să înaintez. Pământ ceva mai nu mai am. Oh, fuck, m-am dus înapoi, apă idiotă. E măi. Așa, așa, bun. Așa, am făcut puțin. Vezi că am fost mașină la fața de aici, că bun. Atât, și acum, hop. Mamă, ce mâine am că pică înapoi jos. Atât. Și mai atât de cât. Așa. Hai să punem 30 să fie. Îmi plac, am văzut bună, dar nu mai avea căl bună în tălă. Așa. Bine, că nici eu nu mai am. Bun, hai să luăm ceva sticlă de aici, pentru că s-a făcut câte una, vă luam câte una, dar merge. 32, bă, e prea avem ceva. Bă, mai punem, așa, măi. Acu e întrebare întrebătoare. Eu aici cred că pui sticlă de aia, de tot, panoul de sticlă. Trebuie să iau mâncare de aici, că trebuie să mănânc înainte, dar o să vedem cum dă cu panoul ăsta de sticlă. Măi, dă bine și fac și economie, nu știu ce să zic. Dă bine și avem și pervaz la geam. O să transform mai multe sticlă mai multe. Bun, cred că e mult. 1, 2... 32. Hai să fie atât, dar atât, că deja e multă, 48. Ui! Dar e mică, sticla e bună și ne trebuie, știi. Vede că deja am pus una, găsește. Partea asta e grea, că eu nu văd. Hai să pun de... Măi! Așa, măi. Îmi place textura asta că are geam așa transparent, nici nu-ți dai seama că geam vii, pe o muscă, te izbești de geam. Aia chiar îmi place la textura asta, că chiar asta, eu asta căutam, o textură cu geamul transparent. Mulți am văzut că nu le place să fie geam așa transparent, dar în realitate așa e geamul, nu? Nu e transparent? Adică să nu se vadă lungile așa, sau cum se vede pe textura default cu chestiuțele alea pe ea, nu-mi place. Bun. Să pun. Fac. Și am zis că mi-ajunge 48, da. Mi-a ajuns.
Mi-a ajuns până în pod, măi, până în pod. Câte noi trebuie să facem? 16? Băi. Hai, fac ideale, bătă, 32. Știu că nu ne trebuie ca atâtea, dar poate le mai folosim la ceva. Dacă nu, hai, rămânem cu ele nefăcute. Aș fi făcut sticla neagră, deci când o să avem timp să nu scui de o să fac neagră, neapărat că îmi place cum arată negru. Și avem o casă destul de luminoasă, zic eu. Hai să mâncăm. Așa. Și am cam terminat cu geamurile, nu? Măi. Așa, ești obișnuit să am mâncare acolo pe slotul nou. E ca pe ultimul slot. Și nu mai avem mâncare, hai să mai prăjim niște pui, ceva eventual. Hai să prindem ce carne de porc, așa, nu? Așa. Bun. Acule carne. Așa, băi, am făcut ceva sticlă, să știți, mi-a rămas. Dar dacă 3... Așa nu știu nici să salade. De unde e? Că tot e aici și se face. Și vă... am căzut în propria capcană, nu te cred. Am dus să ies pe geam, că, că nu știam că am pus geamul și n-am văzut și am dat cu capul în geam. Măi, apa asta va trebui să o oprim neapărat de aici. Și cred că... Da, se putea să nu se facă sursă infinită, dar nu s-a făcut aici. Da. Partea proastă e că ne trebuie mult, mult dirt. Și hai să luăm. Când avem ce să facem. Trebuie să luăm mult pământ ca să acoperim acolo. Că degeaba am făcut casa frumoasă asta dacă a rămas în halul acolo. Și partea proastă e că ne trebuie și piatră ca să facem scările pe lângă temelia casei. Și aia durează ceva. Uite cât de mișto se vede iarba asta, zici că e lângă mine. Bine, în afară dacă pământul ăsta se vede pătrată la pe lângă. Atât de desa încă e mai greu. Mă ajunge un stac de pământ. Nu știu, nu cred. Hai să vedem dacă ne ajunge. Dacă e, mai iau eu altă dată acum. Să nu stau tot episodul să strâng la pământ. Ideea e că trebuie să pun și dedesubt ca să nu se spawneze mult. Eu aș vrea să acopăr... Să acopăr aici ca să scap de apa asta infinită, nu știu. Zic și eu că scap de... Așa, am scăpat de... Păi s-a oprit apa. A, păi e bine, măi, atunci dacă s-a oprit apa, e bine. Păi hai să faci și uite așa un design pe aici, așa mai futurist. Ideea e că dacă las găuri de la de două, se spawnează mobi și nu e bine. Așa dacă las de una, poate, zic să o las, că oricum minez aici și o să fac subsolul casei. Ideea e că mi-mi trebuie și piatră, dar nu o să minez aici, o să minez în mine. Nu avem în mine noastră acolo. O să ieși eu de aici? Oh, ce-am făcut aici, anume găuri. Și a rămas fără pământ. O să luăm de aici, că oricum nivelul ăsta nu prea mă încât de aici. Așa, așa, pe sărite. Înseamnă cât am adunat, 29, bun. O să mai acoperim aici la gaură, ce să facem. Pac, așa. Bun. Și vedem acum, cum facem aici. Partea asta de jos se acoperă neapărat toată. Așa, acum putem să acoperim și așa. Da, dacă am avea și cu ce. Păi hai să pun pe pauză și o să revin când strâng eu mult dar ca să nu mai filmez atâta, că știu că am vorbit noi să te împărțit, știi, zi cu cine am vorbit. Și am revenit, măi. Suntem aici și am făcut două stacuri și jumate. Păi, eu zic că ne ajunge. Apare m-am plictisit enorm de mult să stau să strâng tot pământul ăsta.
Cred că cine se joacă Minecraft știe că cred că cel mai posibil lucru e să iei pământ. Și câteodată ori ai prea mult, ori ai prea puțin. Dar mai mult, eu de obicei rămân cu multă piatră în Minecraft, pentru că îmi place să minez mult, mă relaxează când minez și când mă trezesc acasă cu o grămadă de piatră după mine. Acum am spart gaura aia, mai avem și aici un puțin de stupat, că am amestecul. Și aici este mina noastră. Păi, hai să mă duc și mine să iau niște nisca de piatră. Încolo nu o să sap, hai să săpăm. Nici încolo nu trebuie să sap. Încolo să sap. Să luăm ceva piatră. Și cred că tot la fel. Hai să opresc aici videoul, adică tai de aici și revin când strâng și eu, nu știu, să văd. Cred că vă trebuie să stacă de piatră, vedeți. Hai, revin.